Mihai, văd că ai pe masă tricoul de la Hero. Ia spune, chiar îl meriți? Da, uite, așa este, l-am luat și tocmai de aceea nu l-am pus pe mine, da? Heroes are made. Acest tricou, în primul rând că l-am primit în kit-ul de înregistrare sau de participare înaintea cursei, da? Cu o zi înainte și nu l-am luat după. Nu am medalia de finisher pentru că nu am terminat la Hero. Deci, prin urmare, nu merit acest tricou, nici măcar să-l port, doar să-l simt pe masă ca amintire pentru că l-am primit, iar medalia nu o am. Cum am ajuns aici și ce s-a întâmplat? Păi este simplu. Din 2014 când m-am apucat, s-a întâmplat, iată, prima oară când am spus și eu nu. Și e momentul să spun stop. Pentru că dacă în trecut m-am apucat să fiu ambițios și să trag de mine și să zic că, domne, eu pot și am atâta curaj și ambiție și forță în mine, de data asta am calculat mult mai mult și mi-am zis că nu este cazul să împing limitele când corpul deja nu mai colaborează. Adică degeaba îți dorești, știi, că mi-am dorit foarte mult să obțin un rezultat aici, dar dacă utilajul, cum îi zicem, nu mai vrea, trebuie să-l ascurci și să tragi pe dreapta. Sunt mândru de mine? Ce am făcut acolo? Da, probabil foarte mândru și foarte relaxat. Dacă acum 3 săptămâni în Austria aveam remușcări, că nu m-am dus acolo, că m-am pregătit atât și nu am făcut mare lucru și nu am renunțat, iată că aici am renunțat, a fost primul abandon și sunt foarte împăcat, foarte liniștit pentru decizia pe care am luat-o. Bravo. Ia spune, ce se întâmplă în ultima vreme? O ții din eșec în eșec. Da, așa este. Am mai primit observația asta și mi-a zis, boss, nu te-ai uitat la tine, acum 3 săptămâni te-ai dus în Austria, ai alergat aproape 5 ore maraton, acum nici nu ai terminat concursul. Păi ce faci, nene? Înainte erai campion, câștigai și acum nici nu mai termin cursele. Din exterior poate că așa este, pare eșec după eșec, numai că, exact cum mai discutam și în episoade precedente, de fapt sunt rezultate, da? Unul la mână. Noi le dăm interpretare tuturor experiențelor pe care le trăim, da? Aceste interpretări, aceste rezultate pe care noi le avem, ne apucăm și le zicem, a fost bine, n-a fost bine și așa mai departe, dar fără să judecăm contextul, da? Și fără să vedem exact cauza. Bă, de ce mi s-a întâmplat asta? În primul rând, acum 3 săptămâni, nu că m-aș scuza, dar spun care sunt cauzele, acum 3 săptămâni în Austria, se pare că mi-am furat-o de la ceea ce toți pățim, nu numai eu, COVID-ul, da? Mi-am luat-o, e foarte greu să pun mâna pe ei și să zic, domne, fix în momentul ăsta s-a întâmplat. Se pare că în săptămâna concursului am contractat virusul, mi-a fost rău, am ignorat, nici nu m-am gândit. Am făcut acel concurs și am fost bubuit, mi s-a mai întâmplat în trecut, am analizat în jurnalele pe care le am și acel concurs de acum 3 săptămâni de zile, de-aia și fost bulversat, am pus-o pe seama faptului că toată încărcarea pe care am avut-o la muncă și alte probleme personale și proiecte pe care le am, de fapt s-a reflectat aici și de-aia am dat kicks. Dar în spate la purtător aveam acest virus care, din păcate, este la fel cum discutam, la fel ca și cu durerea. Este foarte greu să vii și să zici, pe mine mă doare mai mult decât pe tine. Adică nu putem să cuantificăm, nu putem să cântărim cum simte unul durerea și cum simte altul durerea, da? Mai ales la femeie, la bărbat. Apoi, virusul la fel, la unii se manifestă mai agresiv, la unii mai puțin agresiv. Din nou, nu poți să cuantifici cât de mult suferă unul după ce a avut COVID și a stat la pat 2 luni sau unul care deja după 2 zile era pe alergare sau pe bicicletă sau să alerga sau pe bicicletă. E foarte greu să cuantifici impactul pe care îl are acest virus și boli și suferințe prin care noi trecem. Ce este ușor sau, să zicem, în limita decenței de gestionat este modalitatea prin care noi întâmpinăm ceea ce ni se întâmplă și să zici, băi, ok, am avut asta, sunt realist, văd cum am refăcut, dacă m-am refăcut și foarte onest, pot să merg mai departe sau nu pot să merg mai departe? Pentru că acum 1 an și jumătate când am fost în Dubai și la fel am luat virusul în aeroport, când m-am dus acolo, m-am testat PCR la plecare, că așa erau regulile atunci. Înainte să plec, m-au testat și în Dubai când am ajuns seara respectivă, am ajuns miercuri seara, sâmbătă a fost concursul, probabil că s-a întâmplat ceva miercuri în aeroport, pe drum, joi sau vineri, am fost distrus sâmbătă și anul trecut, acum un an și jumătate, la începutul lui martie,
am făcut acel half pe virus, 3 luni de zile mi-a luat ca să îmi revin, să fac ceva în limita decenței. Acum iată că după 2-3 săptămâni am reușit să fac un concurs pe care nu l-am dus până la capăt pentru că am considerat de data aceasta să spun stop. Să spun stop pentru că dacă acum 3 săptămâni m-am ambiționat și m-am dat jos de pe biciclete, e foarte greu de descris, ce vorbeam de durere, că nu poți să o cuantifici. Dar nu aveam chef să fac nici măcar un pas și abia începuse maratonul. Încă cine aleargă știe ce înseamnă să alegi 42 de kilometri, iar eu abia plecasem. Prietena mea de pe margine, hai că ești bine, ești în primii 5 sau 6 la general. Păi da, mami, știu, o fi în primii 5 sau 6, dar mai sunt 42 de kilometri de alergat și mie melene, eu nu mai până acum vine să mă tăvălesc aici pe jos, să mă opresc, să mănânc ceva, să beau, să mă culc. Și am făcut marea prostie, pe românește, m-am încăpățânat eu cu nepoțelul, că am mai povestit, să fie mândru de mine, că n-am renunțat, că îi aduc medalia acasă și m-am dus 42 de km și am făcut aproape 5 ore, că Adrian Nanulescu era fericit că m-a bătut. Mai aveam puțin, te prindeam din urmă. N-am renunțat atunci și am plătit foarte mult. Dacă atunci renunțam, probabil că la Mamaia acum aveam un alt rezultat. Pentru că, vezi tu, cum mai vorbeam cu cineva, este un rezervor de energie, este un butoi, cum vrei tu să spui, o găleată. Acel rezervor de energie este limitat și este unic. Noi nu avem un rezervor pentru familie, un rezervor pentru sport, un rezervor pentru business, un rezervor pentru pasiuni. Nu, e același rezervor. Și tu începi să segi din el, să segi. Și când se duce la fund, stai că mai scot un alt rezervor, mai am unul când trec pe avarie. Nu e, ăla e. Și când l-ai golit, trebuie să se încarce. Oricât ai vrea, bagi nea pe fast charging. Nu merge. Și dacă te duci, am dormit 12 ore la noapte, păi dacă datoria era mare, dar nu poți că ai dormit 12 ore să ieși basma curată să zici că poți să fii meu mâine. Nu poți. Trebuie să ai răbdare. Bun, eu n-am avut răbdare și m-am ambiționat să mă duc mai departe la Mamaia ca să îmi demonstrez că ceea ce am făcut acum 3 săptămâni, de fapt nu a fost un eșec și a fost un rezultat extraordinar în condițiile în care eu am luat un COVID și apoi mai departe să-mi demonstrez că rezultatul pe care l-am făcut acum 2 zile la Mamaia, din nou nu a fost un eșec, ci a fost un rezultat extraordinar în condițiile în care eu eram la 2 săptămâni după un COVID și după un full. Că tot tu ești cu măsurători și analize. De ce te-ai ambiționat să iei startul la Mamaia dacă știai că ești post-COVID? Da, foarte bună întrebare. În primul rând că eu de vreo 6-7 săptămâni mi-am făcut constant analize de sânge pentru a evalua cum îmi evoluează corpul în blocul de altitudine pe care am făcut în pregătirea pentru Austria, apoi ce s-a întâmplat post-Ironman și mai ales că am aflat că am și COVID și pentru a vedea dacă marcării de interes se întorc la normalitate. Eu sunt omul cu științe și asta, apropo, discutam chiar ieri pe plajă cu niște băieți la mare, după concurs, și ziceau, dom'le, dar mai schimbă puțin discursul, că par să fii sclavul cifrelor și aparatelor și nu credem că ești. Da, așa este. Eu pare că sunt cu telefoane, aparate, măsurători, dar fac o paranteză aici, la Mamaia, la Podersdorf și la multe curse de câțiva ani de zile, surpriză, eu nu alerg cu aparate. Deși am acele aparaturi puse pe bicicletă, pe mână și uneori nu le am nici pe mână, le folosesc doar pentru a culege date, da, să meargă în timpul concursului, ca să le pot analiza post-concurs, să văd ce s-a întâmplat și să-mi analizez dacă feeling-ul meu a corelat cu datele, să spunem, da? Adică am ajuns în antrenamente să fac corelări atât de bune între tot ce văd pe aparate și ce simt eu, încât închid ochii și nu am nevoie să mă uit la aparat să-mi spun aparatul că eu sunt într-o zonă sau alta, că eu muncesc sau nu muncesc. Da, am observat că post-COVID s-a dus dracu tot. Eram în săptămâna cursii și am zis, vorbeam cu Vali Tomescu, că îl știi foarte bine, că a venit și zic, băi Vali, eu am setul ăsta, am paleta asta de analize, uite ce s-a întâmplat. De 4 săptămâni eu eram hematocrit frumos la 46 ceva, m-am dus 45, 44, 40, am avut hemodiluție, naiba, s-a dus în 40. Hemoglobina mea a scăzut de la 15, m-am dus în 13. Zic, ce se întâmplă și asta? Nu știam, am zis, băi, supraantrenament, băi, este de la prea multă intensitate, ceea ce nu am făcut așa ceva, și încărcarea din altitudine.
îți dai întotdeauna sau încerci întotdeauna să-ți dai explicații ca să te liniștești. Ulterior, după ce trece vremea, începi să găsești explicațiile adevărate. Faza cu COVID-ul care te afectează, evident că și celelalte au avut cotă parte în toată treaba asta, că totul se adună, dar după aceea le înțelegi mai bine. Și vezi, limfocitele duse, ridicate, bă, stai puțin, aici e o problemă, deci eu am o răceală în mine, corpul luptă cu ceva. Și după aceea începi și vezi că o lași moale, valorile încep să vină săptămâna următoare, începe, hematocriptul, văd că începe să crească, 43, bun, e bine, se liniștesc limfocitele, bun, începe să crească hemoglobina, cortizolul începe să scadă, la fel creatincinaza, care bubuia. După aceea văd a doua săptămână, post-Austria și post-Covid, că urcă și mai sus. Mă duc către 44. Bun, e bine, corpul își revine. Nu mă ating deloc de intensitate, pentru că știu regula. Toate procesele de refacere sunt strict aerobe. Adică ce înseamnă asta este că dacă tu vrei să facilitezi un proces cât mai optim de refacere, da, post-efort, înseamnă să te ții activ, să te menții activ, ce vrei tu, că te plimbi, că dai la bicicletă, role, dar să nu faci intensitate, să faci la foc mic, în așa fel încât corpul să plimbe sângele, să scoată rezidul, să curețe celula și să fii mașinărie, să nu se stingă musculatura, știi? Dar dacă tu te duci și dai tare, intervale, lansate, vrei să te testezi, să vezi dacă merge efortul de cursă, ai picat într-o capcană, pentru că n-ai închis procesele de refacere din urmă. Bun, n-am făcut așa ceva, că mulți am prins, că te antrenezi, te supraantrenezi. Da, este foarte adevărat. Și din exterior, e foarte adevărat că cineva nu are cum să înțeleagă dacă nu știe calculele tale de acasă. Și mă duc, mă uit pe marcări săptămâna cursei. Hai să vedem ce s-a întâmplat, vorbesc de Mamaia, că mai intrat de la asta am plecat. Și am făcut analizele și zic, gata, suntem aici. Hematocritul apropie iar de 46, 45,6 aveam, hemoglobina 15, aveam o singură problemă, că erau limfocitele în continuare ușor crescute peste limita superioară. Zic, băi, cine știe, și neutrofile scăzute. Zic, băi, în continuare, este o infecție, este ceva, dar par să fiu bine, adică totul e în direcția bună. Variabilitatea cardiacă pare să fie bine, m-am întors la baseline-ul meu de 100-110 milisecunde. Numai că am încercat și eu marea cu sarea și miercuri am făcut niște antrenamente deloc tari, de niște 2-3 minute, la intensitate de cursă, dar din nou după feeling, nu după aparate. Iar vineri când m-am trezit, sâmbătă în ziua cursei, variabilitatea mea cardiacă, dacă eram la 190-80, s-a dus la 35 de milisecunde, ceea ce 35 eu de obicei am această variabilitate după un Ironman. Nu reușesc să ajung acolo în antrenamente, adică pot să mă bombardez cu antrenamente și nu pot să afectez variabilitatea cardiacă atât de mult. Și atunci cineva spunea, dom'le, nu mai verificați cifrele în dimineața cursei, ceasuri, inele și toate astea, că vă afectează mental. Eu spun, da, adevărat, dacă nu ești stăpân pe gândurile tale, normal, mai bine nu verifici nimic că te afectează. Dar atât timp cât eu știu că nu sunt sclavul tehnologiei, eu mă uit. Pentru că eu mă uit în așa fel încât să pot să am un termen de comparație, măcar să știu la ce mă aștept. Și m-am trezit sâmbătă dimineața și zic, boss, nu e de bine, 39 milisecunde, variabilitatea cardiacă, nu prea e bine, cred că astăzi o să muncim puțin. Da, vedem ce iese. Așa, asta a fost agreement-ul, asta a fost înțelegerea. Mă aliniez la start, văd cum mă simt, văd până unde pot să mă simt, dar în momentul când încep să simt că mă duc la vale, nu mai fac greșeala pe care am făcut-o cu 3 săptămâni. Nu mai fac greșeala, trag pe dreapta, las corpul în pace și mergem mai departe. Și atunci, vezi tu, de ce m-am ambiționat să iau startul? Este un mix de alegeri sau un mix de emoții care m-au împins să fac această alegere între partea științifică și partea metodică prin care tu te uiți la cifre. Dar vezi tu, cu cât știi mai multe, cu atât înțelegi că știi mai puține. Pentru că ai niște cifre care zic că ești bine, dar ai niște cifre care zic că nu ești bine. Înțelegi? Atât din sânge cât și, nu mai am uitat să-ți povestesc de lactat, măsurător de lactat, am făcut niște intervale din curiozitate, să văd alea intervale, m-am dus și am măsurat la 370-380 de watt, 3,5 milimol. Perfect, threshold-ul pe care aveam înainte. Dar vezi tu, n-ai cum să simulezi în antrenamente de 3, 4, 5 minute ce faci într-o cursă de câteva ore. Nu ai cum. Și atunci, totul se rezumă la decizia și puterea ta interioară de a face alegerile. Ia zi, Mihai, cum a fost la Mamaia? Cum s-a desfășurat cursa?
Da, cum îți ziceam, de dimineață m-am uitat la măsurător și așa cum cineva zicea, nu te mai uita la cifre dimineața că o să te influențeze. Mă uit pe telefon, văd variabilitatea 39 de milisecunde. Zic, iarăși astăzi, așa s-a întâmplat așa cu 3 săptămâni la Podersdorf. Dar zic că mergem mai departe, lasă că muncim astăzi și vedem ce iese. La Mamaie e setup-ul de așa natură încât trebuie să duci bicicleta dimineața la 7:30 până la 8:45 în tranziție, iar după aceea starturile, deși unora poate nu le place, dar asta este formatul, încep mai întâi distanțele mai scurte și după aceea la final distanța mai lungă, de half. Și half-ul a pornit la 10:45. M-am dus la start, evident că vezi ce se întâmplă pe traseu și de la ceilalți. Părea o zi foarte frumoasă și era o zi foarte frumoasă. Nici nu zice că ești în septembrie, doar că singurul aspect vântul. Părea că se întețește și o să fie din ce în ce mai puternic. Dar eu n-am o problemă, că la kilogramele mele și la cum sunt eu nu mă deranjează vântul pe un traseu. Și m-am poziționat de la bun început, mi-am încercat norocul, zic, bă, dacă merge, intru și eu în apă și mă țin după careva, că la not contează foarte mult cum stai pe picioarele celorlalți notători. Și tovarășul foarte bun, George Murar, pe care îl aveam în vizor, zic, m-am dus la el și i-am zis, George, stai să mă ții și eu după tine, dar măcar la propriu, mă leg de un picior așa să... Că na. Evident că așa se întâmplă de fiecare dată, mai ales că nu eram antrenat de vreo 3 săptămâni de zile, nu făcusem aproape nimic și nici intensitate. Am mers, hai să nu exagerez, e departe prima baliză, am mers 100 și ceva, 100-150 de metri, e mult pe picioarele lor și știi cum e senzația, mergi și la un moment dat ai impresia că, bă, ce s-a întâmplat, că ăia merg mai repede, eu mergeam cu ei, adică tu ești chiar lângă ei, știi? Deci, ce bine merge. Păi ce se întâmplă? Te umfli așa, nu știu cum să zic, știi? Te umfli dintr-o dată așa în mâini, în spate, respirația începe să fie mult mai greoaie și nu mai poți să învârți brațele atât de repede și ritmul să dai din picioare și o lași puțin mai încet, slăbești ritmul și când ai slăbit ritmul în apă și te-ai distanțat și ai pierdut 1, 2, 3, 4 metri, 2, 3 metri fac 5, 10, 15, 20 și vezi, nu-i mai vezi în față. Știi, cam așa se întâmplă. Și faci pace, n-ai ce să-i faci, că știi, tu dorința ai, dar n-ai puterință, vorba aia, adică vrei să te duci, dar n-ai de unde. Și am mers ceva, prima baliză, am întors, am rămas singur, în spatele meu era un băiat, mă tot stătea pe picioare, simțeam, aproape când am făcut o tură și am dat jumătate, am stat în ritmul meu, când mă uit pe umărul meu, singurul pe care l-am recunoscut pe costum și cască, fost coleg și cu mine la BCR, Sorin Bobeică, și pac, l-am văzut, pac, dădea acolo, știi, zic, bă, stai mă că suntem doar noi doi și dita mai mare și ne suim unul peste altul, zic, înoată măcar mai așa. Și fiind valuri, fiind curenți, unul mai era într-o parte, unul mai într-o parte, mai era un băiat, nu mi-am dat seama cine, dar a tot înotat pe picioarele mele, după aceea a trecut în lateral. Și când i-am văzut așa că erau bătăuși și nu mă simțeam, mai ales când nici nu notasem, nu mă simțeam eu așa în formă să trag, zic, bă, trebuie să fii deștept, știi? Adică dacă ei vor să ducă ritmul, băgați-vă băieți, înainte m-am băgat după ei cumva, știi? După Bobeică și băiatul ăsta care mai era puțin în lateralul meu așa. Și să zic vreo 600 de metri așa, am stat la plasa lui Sorin Bobeică, înainte nu știu cât de mult a stat el în spatele meu. Cert este când am ieșit din apă, m-am confruntat cu treaba asta și acum 3 săptămâni la ultimul concurs la Podersdorf și nu prea mi se întâmpla înainte. Nu știu dacă are vreo legătură cu brăcelele, COVID-ul, poate și altora dintre voi vi se întâmplă. Păi da, m-a luat o amețeală cruntă, înțelegi? Deci ies din apă, mă duc în tranziție unde vine momentul să-ți iei bicicleta să pleci. Băi, îmi trebuie 1 minut, 1 minut jumate, mă țin la propriu de acel rastel de biciclete, că am o amețeală și mi-e greu să dau jos costumul, știi? Și valuri nu este că au fost valuri așa exagerate. E ceva că e clar că eu am ceva la mine. Acum nu știu cum a fost pentru alții, dar m-am mișcat foarte, foarte în reluare în tranziție și am mai și ales să-mi pun niște șosete.
nu mi-apar, că eu dacă am renunțat, nu mai mi-apar timpii final pe site să văd cât am stat. Da, cred că am stat de 2-3 ori mai mult decât stau ceilalți, că fiind ud până îmi puneam șosetele cu amețeală, stăi, nu știu cum. Așa că vorba aia, cei pe mere dai pe pere, am câștigat, am tras puțin mai tare la not, că am zis că poate ies. Tovarășul Sorin Bobeic a și dispărut până deși am ieșit împreună din apă, a și dispărut din tranziție și am luat-o la pas pe bicicletă. Acum, asta m-au întrebat mai mult și am discutat și în ziua de după. Ce ai făcut în vânt, când vezi bicicleta aia, când vezi condițiile? Că imediat cum ieși din tranziție aveai vântul frontal și după aceea o tură mai e foarte simplu. Te duci către Constanța, după aceea te întorci către Nevodar și tot așa, cam așa e tura. Da. Deci odată aveam vânt de față, când ne duceam vântul în față și ușor lateral, după aceea era de spate și lateral. Știam de la bun început că nu o să pot să fac un concurs la înălțime. Știam și am făcut pace cu faptul că îmi doresc să câștig cum am mai câștigat acolo, îmi doresc să câștig. Dar circumstanțele și ce s-a întâmplat în ultima vreme m-au pus în zona de... hai să nu zic calm și relaxare, dar m-am împăcat cu ideea asta. Zic, o să văd ce pot să fac. O să văd ce pot să fac și o să fac cât pot să fac. Mai mult de atâta n-am ce să fac. Drept dovadă și ca atare am închis tot ce înseamnă tehnologia. Adică și asta nu este prima oară. Eu am făcut de multe ori în trecut. În momentul când concurez, asta este un lucru foarte important. Că mulți ați înțeles că eu sunt dependentul și sclavul aparatelor. Da, le folosesc în antrenamente, da, măsor tot felul de valori, îmi iau analize, sânge și respirator și așa mai departe și de pe piele, dar le folosesc strict pentru a valida ceea ce eu cred și simt că se întâmplă în corpul meu. Dar nu sunt sclavul lor. Adică întotdeauna am o doză mult mai mare de a ajusta antrenamentele, de a sări antrenamente sau de a crește antrenamentele în funcție de cum mă simt și cum simt eu că e mai bine. În concurs, uit de toată tehnologia. Eu mă duc și am feeling-ul și cât simt eu că muncesc în zona în care eu știu că trebuie să muncesc și nu mai stau să mă uit, mi-a crescut ritmul cardiac cu 10 bătăi sau a scăzut sau aceste lucruri sau la putere, cum e pe bicicletă, mergi la putere mai sus cu 10 W sau ți-a scăzut puterea cu 10 W, la cadență, la viteză. Toate aceste lucruri făcute în timp real, în momentul concursului, nu fac nimic altceva doar să te afecteze mental. Când e de bine și când vezi că viteza e mai rapidă, ca să zic așa, viteza e mai mare, nu e mai rapidă, tu ești mai rapid, puterea e mai mare, te motivează, mamă, e bine. E cazul fericit. Dar în momentul când vezi că ești mai greoi, ești mai lent și nu-ți ies cifrele de le știi tu, te descurajează, te demoralizează. Mai vezi și pe unul că trece pe lângă tine și gata. În capul tău tu deja ai cedat. În capul tău tu nu mai lupți. Și atunci ce faci? Alergi numai în zilele când te simți bine și când... De fapt, nu când te simți bine, când în zilele când lucrurile sunt aliniate și îți merg conform așteptărilor tale, sau alergi și în zilele când nu sunt atât de aliniate. Ok, suferința e suferința, apropo de cum vorbeam de durere, că nu poți să le cântărești. Așa și aici. Unul care este condiționat, îl iei pe cel mai bun din lume, la o disciplină, nu contează aia care... Când este pe vârf, el se duce și face proba lui în timpul și suferă. Da? Bun, dacă nu se antrenează o lună de zile și după aia îl pui să facă același lucru, nu-l mai face într-o oră, să zicem, face într-o oră și 10 minute. Dar asta nu înseamnă că dacă el a făcut într-o oră și 10 minute și înainte făcea într-o oră, suferința lui a scăzut pentru că face un timp mai puțin. Nu, suferința, dacă tu muncești, e întotdeauna aceeași. Tu ești mai rapid sau mai încet. Dar suferința este aceeași, pentru că fie corpul tău este adaptat să poată să meargă mai repede sau este decondiționat și merge mai încet, dar tu bagi cărbuni la fel de mult. Tu suferi la fel de mult. E ca la sală. Faci antrenamente, te duci și împingi cu 60 la piept, nu știu. Nu mai faci 3 săptămâni, te duci, pui bara goală, mamă ce mă dor încheieturile. De ce? Că te-ai decondiționat. Nu muncești? Muncești, ba da, dar îți trebuie iar timp până ajungi acolo. Și astfel că această cursă, singurul pe computer ce aveam indicator, că erau câțiva, 3, să văd numărul de kilometri, că zic, trebuie să faci 9 ture de bicicletă la proba de half și zic, asta ești om, mai uiți, mai le încurci, zic, să văd
naiba, sunt la kilometri 30, 40, 50, nu de alta, dar au fost unii care în exces de zel au făcut acum câțiva ani. Da, era 88,89 și face, parcă nu era 90 în cap, că nu e distanța 90, sunt 88, aproape cea. Și el, în loc să se oprească, a început să mai dea o tură. Și când a terminat, i-a ieșit 97. Păi ce ai făcut, boss? Asta e, înțelegi? Adică, și atunci m-am uitat la distanță și m-am uitat, aveam pe acel ecran, era timpul total și viteza. Da, ăsta era. Atât. Nu era nimic de legat de ritm cardiac, de putere, ceea ce se folosește în mod normal. Bun, ce înseamnă acest lucru și o să dau o relatare ca să înțelegeți la concret cum folosesc. Spre exemplu, și cum faci adaptările ad hoc, da? În funcție de senzație și de condiții. Intri în concurs. Știi că ai 9 ture. Primele ture te calibrezi și vezi unde te afli. Lași picioarele să îți dicteze ritmul și încerci să te conectezi la tine și îți dai seama. Spre exemplu, dacă tu mergi mai în forță și într-o cadență mai joasă și mergi apăsat și vezi, băi, dacă eu merg în forță, cum merg eu în mod normal și te ar picioarele, înseamnă că nu ești refăcut, ceva s-a întâmplat. Cazul meu. Mă ardeau picioarele și nu vedea nimic pe ecran, însin corpul, că învârt mai repede sau învârt mai în forță, ca la mașină. Mergi subturat la 1500 sau mergi la 4000 de ture. Mergi la 4000, auzi motorul, mergi la 1500, auzi motorul, toc, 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 așa și aici. Când mergi în forță, cadență 70, 75, 80, să zicem, că pentru mulți și 80 e forță, dacă reușești să susții această încărcare, înseamnă că e foarte bine. Musculatura este foarte pregătită, este sprintenă, e activă să susține efortul. Dar, și pentru mine acolo trebuie să fiu, dar în momentul când mă duc în zona aia de încărcare și văd că mușchii mă ard, ceva nu e bine astăzi, we've got a big problem, știi? Și atunci mă duc în zona în care încep să turez, dau la cadență 90, 95, 100 chiar, pentru că nu mai simt arsura la nivel muscular, dar plătesc cu o încărcare pe cardiopulmonar și atunci mă uit că atât plămânul cât și inima trebuie să pompeze mai mult. Nu am avut datele în timp real, dar m-am uitat după aceea și în mod normal eu dacă alerg hafurile la 160 pe aici, 160 ritmul cardiac, la bicicleta acum am avut 170, ceea ce este enorm, 10 bătăi mai mult. Acel consum sau acel ritm cardiac dictează un consum mai ridicat. Consumul ăla ridicat, cum vorbeam de rezervor, ai un rezervor de energie pe care trebuie să-l împarți între toți, familie, muncă și așa mai departe. Așa și aici, seși din el, nu poți. Și nu poți să mănânci tu să fii cu oala de sarmale, nu poți să o mănânci pe toată, pentru că procesele de refacere și de reumplere la nivel muscular se fac când dormi. Nu ai mâncat, stai 5 minute pe o bancă ca la telefon. Hai că mai încărcat 10%. Nu e așa. Ăla intră doar în fluxul circulant, că ai luat un gel, ai impresia că ești bine, dacă tu ai trecut limita, la revedere. Tragi pe dreapta, că nu o să mai alegi cum erai dacă nu îți dozai efortul și nu întreceai limita. Că asta, apropo, mulți, de ce au renunțat foarte mulți? Au fost foarte multe abandonuri. De ce? Mulți au abandonat pentru că vântul a jucat și a fost un factor important în consumul pe care foarte mulți îl subestimăm. În momentul când ești în mașină, ai văzut că și în mașină simți, când bate vântul tare, parcă simți mașina că îți face așa. Se simte și la consum uneori, parcă simți că nu înaintează mașina, cum știi tu. Ei, imaginează că atunci când tu te propulsezi cu puterile tale, n-ai gaz, n-ai benzină, motorină la talpă, la mână, ca pe motor, și trebuie să apeși pedala. Unu, că tu nu trebuie doar să împingi, să miști bicicleta, să produci un lucru mecanic ca să te deplasezi. Tu trebuie să faci, să consumi foarte multă energie ca să stabilizezi în vânt, atât frontal cât și lateral, poziția bicicleta, poziția corpului. Și acei mușchi pe care nu îi antrenăm în mod normal, că nu stai toată ziua în vânt tare, exact, ăia nu sunt antrenați, consumă foarte mult și în anumite zone unde rafale erau atât de puternice laterale, și de față și lateral, consumul per total poate să-ți crească cu 20, chiar 25%. Și ce vreau să zic aici? Tu te uiți și vezi, ai un target, 200 de W, nu știu, și tu zici, mamă, merg numai 190 și ce greu e și viteză. Păi da, dar 190 poate valorează cu 230, 240. Dacă ar fi
plat, dacă n-ar fi vânt și ar fi liniștită situația. Și atunci cei mai mulți ce au făcut, s-au luptat cu valurile la not, la bicicletă au zis că merge și eu îi văd, ăsta este un alt lucru, negativ split-ul și la bicicletă, 9 ture, 90 de kilometri, degeaba ești smeu prima jumătate 40, dacă după 50 de kilometri 60 te duci așa în jos. Tu trebuie să mergi așa și după aia pe final să-i ataci, să-i prinzi pe toți. Deci, din nou, cum îți dozezi efortul și cum reușești să te cunoști. Și atunci nu am mers deloc cu ochii pe cifre, am mers doar la simț, am terminat în 320 de wați, 323 cu 320, 323 cu 320, normalizată cu average, care este în zona de jos. De obicei, în vremurile bune, merg la 345-350 de wați pe proba asta de half. Acum 2 ani de zile, când am câștigat tot la Mamaia, exact 347 de wați a fost media. În momentul când mergi cu 25-30 de wați mai jos, se traduce fiecare 10 wați îți aduc cam 1 minut pe oră, 30 de wați înseamnă cam 3 minute pe oră, la nivelul ăsta sunt cam 6 minute jumate mai încet. 6 minute mai încet reprezintă, nu ca și fost eu în poziția de a câștiga, pentru că după aceea pe alergare a fost un dezastru, dar reprezintă arma pe care eu o am, pentru că fiecare trebuie să își joace cartea lui, pe care eu o am în strategia pentru a câștiga acolo. Unii sunt înotători, unii sunt cicliști, unii sunt alergători. Eu am combo-ul ăsta, un înot ok pe acolo, nu nici pe departe cum sunt de vârf, cu o bicicletă bună și o alergare într-o zi în care pot să o fac, să mă ducă la final, așa am mai câștigat. Dar acum s-a dus totul praf, pentru că la bicicletă mi-am încercat norocul și am încercat să prind din urmă cât de mult am putut eu, dar nu am venit foarte aproape de cei fruntași și pe această cale chiar țin să-l felicit pentru că este un rezultat extraordinar. Alex Toma a câștigat titlul de campion național la proba de half. A mers toată cursa solo, la not au ieșit împreună cu Alex Ion, cu Rogos, cu Paul Georgescu, ei au fost plutonul fruntaș. Și după aceea nu știu exact cum a fost dinamica în tranziție, dar Alex Toma l-am văzut pe bicicletă singur și a făcut tactica și strategia singur, s-a dus pe bicicletă singur și după aceea pe alergare a ținut ritmul și a făcut un timp spectaculos. Bravo lui și m-am dus special imediat după concurs să-l felicit, că știam că își dorește foarte mult, el nu avea un titlu de campion național la half și primul cum mi-a zis: trebuia să iasă cândva. Și asta mi-aduc aminte prima oară când am câștigat și eu un titlu de campion național în 2018. Tot așa, aveam 4 ani de când mă antrenam și asta, exact cum a zis Toma, exact așa aveam și eu în cap atunci. Trebuia să iasă, nu se poate. Adică știam că într-o zi o să fie al meu, știi? Deci cumva pare să fie o caracteristică comună a celor care reușesc viziunea asta sau încrederea asta, că eu am ce-mi trebuie, știu ce e nevoie, sunt acolo, într-o zi o să reușesc. Așa că bravo Alex, un titlu extraordinar și e foarte bine, la mai mare. Un alt băiat pe care vreau să-l felicit neapărat, colegul Sorin Bobeică, el nu a reușit să intre podium, ceea ce oricum e spectaculos ceea ce a reușit să facă pe locul 5. Ne-am antrenat mulți ani de zile, coleg la BCR, a și lucrat cu el câțiva ani de zile și îmi place foarte mult cum a evoluat și cum s-a ambiționat de fiecare dată să se depășească și să autodepășească și iată că a făcut o cursă extraordinară, s-a mișcat mai repede în tranziția 1, l-am prins pe bicicletă, m-am distanțat cât m-am distanțat și după aceea pe alergare am avut o distanță relativ constantă până când la un moment dat am intrat pe alergare în poziția 5 după Alex Toma, Deac Jombor,
Eric Rogos, Alexion și după aceea am fost eu al 5-lea. Și eu am venit în tranziție chiar după Alexion și l-am văzut, am urcat scările, am trecut după el, mai că mi-am dat seama că erau picioare, adică îți dai seama că nu o să fie... Am zis, asta este, alerg cât alerg din nou, fără să mă uit la ceas, nici nu mă interesa ritmul și cum alergam. Cert este că ce am observat, faptul că musculatura era bine, doar că aveam o mare problemă în a furniza oxigen musculaturii. Adică dacă o respirație normală pe nas și ușor pe gură nu mai erau suficiente, trebuia să mă chinui a la Șarapova, cum mai zicea cineva, bă, da, pe gură. Problema este că inclusiv acesta, adică tu faci deja un efort să alergi, da? După aceea, dacă suplimentar peste asta mai faci un alt efort să și respiri, e un consum extraordinar și inclusiv mușchii respiratori, exact, te ia cu amețeală, dar chiar și mușchii respiratori sunt tot niște mușchi care și ei au o anduranță și care și ei au o limită și care și ei la un moment dat cedează. Și asta s-a întâmplat cu mine, m-am uitat după aceea post-cursă și am analizat, la kilometrul 15 am abandonat, simțeam cu fiecare tură cum încep să aduc mai puțin aer în mine, până când la un moment dat era o senzație foarte ciudată, nu mai puteam, ca și cum deschideam ca peștea și am impresia că eram gol, știi, nu intra aer. Și dintr-o dată, băi, ca la mașină, sigur ți s-a întâmplat, ai văzut când te duci și deodată stai gazul, știi? Tu ai pedala la blană și știi? Ai văzut senzația. Senzația asta mi s-a întâmplat și mie acum. După aceea am văzut că seniorul, ca așa zice Sorin Bobei, că el e cu seniorul, venea din urmă, băieții, bineînțeles, din față s-au dus, nu mai aveam nicio treabă, că mental, întotdeauna, cum îmi zicea Caroli, bă, dar tu nu stai în banca ta deloc, tu întotdeauna bagă bățul printre gar să te duci să-i bați pe ea acolo, să-i bați. Și zic, bă, așa e, sunt competitiv, îmi place și mă uit întotdeauna următorul să-l prind pe ăla, am prins pe ăla, pe următorul să-l prind pe ăla. Și în cap când m-am pus, Ion e în fața mea, îl prind pe Ion, îl prind. Probabil că dacă aveam o zi mai bună, că nici eu n-am avut o zi bună, poate că îl prindeam, dar eu am fost praf. Și din ceea ce în capul meu credeam că pot să-l prind pe Ion și să mă duc mai departe, poate îl prind pe Rogos, poate, s-a transformat în stai să nu vină ea din urmă, știi? După ce am văzut că vine ea din urmă, aoleo, stai să pot să mai alerg, stai să pot să mai respir. Și în momentul când a venit seniorul și hai seniorule, hai cu mine, tragi nu știu cum, am avut o bucată de vreo 500 de metri, 800 de metri, în care eu oricum m-am dus așa, am ajuns aici și după aceea deja pe declinul meu, că m-a prins cât am avut eu avans, 2 minute sau cât am avut pe seniorul, m-am dus cu el la ritmul lui, care după aceea m-am uitat pe cifre, nu e nici măcar ritmul de full, adică eu într-un full alerg mai repede atât, dar asta a fost ziua respectivă. Am fost, faptul că am accelerat de aici, când corpul nu avea nicio resursă, era să intru în blackout, adică leșin. M-a luat exact ca atunci când, să zicem, faci repede niște flotări, urci scările și după aia mai vrei să mai faci ceva, bă, stai așa, stai că mi-ai amețeală, știi, exact așa. Și am zis, bă, până aici. Adică acum 3 săptămâni am făcut imprudența de a face un maraton în mers, că am vrut eu să demonstrez nepoțelului că, bă, e bine să nu renunți. Dacă și acum îmi repet greșeala și mai fac, nu mai erau mult, mai erau 5 km, 6 km, că la kilometru 15 am abandonat, dar pentru ea 6 km, probabil că periclitam întreaga deplasare în California peste o lună de zile și nu mai făceam nimic. Și atunci m-am pus pe o bancă, am stat vreo 2-3 minute, mi-am revenit, timp în care au trecut câțiva pe lângă mine, m-au întrebat dacă am nevoie ceva să-mi dea asta. Am început să merg. Mi-am dat seama că mi-era foarte greu, 40 și ceva de minute, o oră, mi-a fost greu cu oricine vorbeam, acum uite, vorbesc, am tonul să... Vorbeam 2-3 cuvinte și trebuia să fac așa. Stai puțin să-mi iau. Vorbeam 2-3 cuvinte, stai puțin să-mi iau o gură cu aer. Deci nu puteam n-aveam aer ca să vorbesc, știi? Adică îți dai seama în ce deficit de oxigen era corpul ca să vorbesc, dar aminte să mai alergă. Și mergând către zona de finish, ca să mă predau la organizator, că așa trebuie să faci, să te duci, să spui, domnilor, asta este, ies din cursă, mă marcați acolo că sunt viu, întreg totul, nu mă căutați, că dacă nu te duci să declari, te caută pe traseu, că nu ți-a întâmplat ceva. Mergând, evident că te văd din alții susținători, aparținători și așa de pe margine și te încurajează. Hai că poți, hai că tu ești campion, tu ai mai... Și... văd în vedere că oricum, gata, renunțasem, mergeam, le-am spus, bă, mulțumesc pentru încurajări, dar hai să vă zic ceva. Uneori, bă, chiar trebuie să spui nu.
Ok, sunt campion, am mai câștigat, anul ăsta am ieșit și full, adică, dar stai puțin. Până când te duci de nebun în pânzele albe? Adică care e momentul, care e limita? Când spui nu? Când spui stop? Păi în momentul când îți pui viața în pericol. Păi am făcut un colaps și am stat pe bancă câteva minute. Unde să mai pot? La următorul colaps? Adică mai mult de atâta ce să mai fac? Doi la mână. De ce să nu trăiesc astăzi să lupt mâine, vorba aia? Bă, gata, îi pun cruce. Am greșit. Ce am greșit? Faptul că am venit la start? Nu, n-am greșit asta. Cineva mi-a reclamat, mai mulți mi-au reclamat. Băi, te-am avertijat să nu te duci. Da, mă, dar știi care e diferența dintre ei care câștigă și ei care nu câștigă? Nebunia asta mea, ambiția asta mea. M-am dus și am făcut anul trecut, acum 1 an și jumătate, fără să știu atunci, un half pe COVID. M-a pus 3 luni pe bară. Acum am știut că l-am avut. Am văzut cifre care m-au încurajat să fac ceva, cifre care m-au descurajat să fac ceva, dar am mers pe intuiția mea. Și intuiția mea a spus, du-te și fă, dar atâta timp cât respecti că dacă începi să o iei pe rătură, te oprești. Și am mers pe strategia aia, mi-a respectat-o și atunci eu consider că este un mare câștig faptul că am strâns date. Analize de sânge, analize pe respirator, metabolic, lactat și așa mai departe, atât ce se întâmplă cu corpul înainte să faci un HAF, după ce faci un HAF, înainte să știi că ai COVID, după ce faci COVID, în recuperare de 3 luni, recuperare de 3 săptămâni, aici abandon, dar este un abandon gândit și controlat ca să încerc să performez și da, voi merge mai departe, adică totul făcut cu simplu scop de a strânge date, am fost propriul meu cobai, da? De a vedea pe propriul meu corp ce se întâmplă, de a fi onest și just și să zic, bă, până aici e limita, adică am împins limita, a fost momentul când m-am dus, dar acum e momentul să pun stop și ghișce, de a face o evaluare onestă. Bă, asta e realitatea, sunt aici. Stați activ, stați pe aproape și stai să vedem, că mai avem o șansă în California. Eu zic să ne jucăm cartea, până la capăt, nu?